Babu, babu, hop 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 hop, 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 hop hop hop, hop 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 hop, hop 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 hop, hum hum yum yum, ce bun e răzvănel, ce bun e răzvănel, hop chop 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 chop, hum chop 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 chop, hop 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 hop, l-am mâncat pe răzvănel. Hopa, cine mă oprește, îl mănânc pe răzvănel. Gu, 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 gu. Gu, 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 ga, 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 ia dă jos ciorapei, să vedem dacă își duce piciorușele la gură. Ce faci acolo? Ce faci acolo, Dolofane? Hac, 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 hac. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Hap, hap, hap. Hop, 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 hop! Ham, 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 ham! Mâncăm pe răzvănel! Ua! Ba, ba!